Hai să te văd cum te învârți. Așa e bine, lui mama. Hai, mai, încă. Învârte-te mult. Hai, mă! Hai că te filmez acum. Așa. Haide, învârte-te. Așa, bravo. Super. Ce-mi place de tine. Mama aia? De mână, că eu nu știu să-mi not. Cine o să nu se ducă la fund? O ții? Așa. Înnoată, blegule, și du-te mai departe. Hai, înnoată. Dă din picioare. Cum ți-am zis eu? Dă din picioare, mami. Să-i prind pută, unde-i pută? Dă din picioare, Rareș. Rareș, dă din picioare. Haide, mă! Înnoată, mă! Și se prind algele de mână, dar la pută să vezi ce alge. Rareș, înnoată, că vin algele spre tine. Du-te mai departe de alge.